Salutare lume și bine v-am găsit la a doua serie, să zic, de Team Fortress 2. Și la această serie tot Royce ne ajută tot ne ajută la gameplay. El știe să joace mult mai bine ca mine. La mine a doua zi când mă joc, nu cunosc nimic. Hai să vedem ce o să iasă. Deci roșii sau... Eu nu. L-am bătut pe ăla. Hai bă, vine ăștia. L-am bătut și pe ăla. M-a dat ăla. Oh, pe mi-a dat o chestie aia, ce n-ai. Tu erai la cu heavy. Aha. Am făcut și eu 2 kill-uri. Da. Stai să schimb și clasa. Pyro, că e ofensiv. Câte kill-uri ai făcut tu? 3. Am bătut pe ăla. Tu erai la Pyro. M-a bătut. L-am bătut. Bă, mă, eu sunt... Te-a omorât focul. Da. Fac heavy. Mamă, l-are viață multă. Da, 300. Eu am 175, ne am pus jumate. L-am bătut pe ăla. Oulu. Câte viață mai ai? 49. Era cu noi să rămână și aici, nu? Și acum mă duc să iau viață că mai am 16. Îmi place că merge cam greu heavy. Merge greu, dar e bun. E o clasă bună. Da, cât durează o mapă? Hai acolo sus. 45 de minute? Nu, mă refer așa în general, că acum poate n-am intrat noi de la început. 45. Înseamnă relaxă. Am omorât pe ăla. Bă, ce m-a luat ăla. Luat tricor. Da. Da, și eu mă duc ca tank. Mamă. Mi-a dat. Head. Ma, cred, ți-a dat cu ăla, cu sniper-ul sigur. Nu fac și eu sniper. Opa. Nu fac scout. Ăla e greu, nu e ăla invizibil? Nu. Spaiul ele. Sau ți ăla cel mai rău. Oh, bă, nu l-am omorât pe ăla. Ce l-am făcut? Cea mai grea de aia e spaiul. Cea mai grea clasă. Bă, dar inginierul ăla e bun de ceva? Nu. Mie nu-mi place. Face mașinării de alea. Da, Sau Tetris. ce face? Opa, sunt și eu roșu. Acum văd. Ai. heavy. Și tu ești tot roșu? Da.
Și eu tot la fel. Mamă, ce mă disperă că ăștia stau pândar cu sniper. Da. Pregătește-te de revenire. A, uite-te mă, și tu ești tot heavy, mă. Da. Era fight. Opa. Păi și eu amândoi am făcut kill-ul ăla. De ce chestia aia deasupra capului? Probabil am luat un achievement. Mamă, bă, dar am dat în el, dar m-a stricat. Bine că Cum am n-ai viață. vadă n-am murit. Ok, la viață. Mamă, greu, merge heavy. Merge greu rău de tot. Mai filmez cam vreo 2 minute. Așa. Hai că te-am stricat, fraiere. Hai bă, dar câtă viață mai ai? Câtă viață mai ai, frate? Mai avea asta, cred că 4 HP. La cât i-am dat? Man, v-am spus să iau. La asta e bine că nu trebuie să încarci. Da. Adică trage așa ca nebunul. Ia uite-te, ia uite-l bă. Bă, vrei să te bat? Să vedem. A, ia uite-l acolo. Ce m-a dat. Băi, ce tuți, bă, pândarii curului, ce mă enervează. Doamne, ce mă speră. Mamă, ce killstreak ai făcut, nebunule. Și eu fac la fel. Sigur. Fac și eu killstreak, dar de 1, 2. Bă, ăla-i de-al meu, doamne, în cine trăgeam, mă? Mamă, bă. Opa, întoarce-te la joc. Ușe, Mai puțină viață. 76. Am văzut că era aia pe roșu. Acum mai aștept, mai mor o dată și închei și filmatul pe azi. Hai gata că închei și episodul ăsta. Salutare lume și ne reîntoarcem cu un episod ori de Unturned, ori de Team Fortress 2. Bye bye.